agrava simptomele. Nici persoanele cu o stare nu prea bună a sănătății sau cele care se simt des obosite nu trebuie să consume ceai de trandafir. Mai mult, ceaiul de trandafir nu este recomandat să fie băut împreună cu ceai verde. Acidul tanic din ceaiul verde se va combina cu proteinele din trandafir, apoi va influența absorpția de proteine. În plus, ceaiul verde are efecte astringente care vor afecta eficacitatea ceaiului de trandafir.